îmi spuneți că cineva v-a spus, da, că să nu veniți în seara asta. Nu, pentru că ați început pe un ton. Păi ăsta e tonul meu, domnișoara Chircu. Ok, răspund la întrebări. Vă rog. Vă ascult. Păi răspundeți la ce v-am întrebat până acum. Deci, de ce vă simțiți stresate când vă întâlniți cu mine sau cu platoul ăsta, că sunt e același platou, sunt aceleași camere, chiar și aceeași cameraman, la noi nu s-a schimbat nimic. Eu nu sunt stresată, eu am venit cu drag la emisiunea dumneavoastră. Și eu v-am întrebat, vă puneți problema că partidul din care, pe care reprezentați nu o să intre în Parlament? Asta cu ce v-am greșit? Ok, atunci nu o să intre în Parlament. Nu, eu nu zic că nu o să intre. Ok, atunci va intra în Parlament. Domnișoara Chircu. Am spus că o să facă pragul de 7, de 5. Nu, da, cum vreți. Nu știu. Păi, dar nu pe mine. Nu, îmi spuneați că vă doare capul, dacă vă cred acum. Domnișoara, dar pe mine nu mă interesează dacă intră sau nu intră. Da, pe mine vorbiți de 3 minute de asta. Uite, nu o să facă pragul și eu o să am o experiență. Vorbim sau o să facă, ok. Ok, am vorbit 3 minute despre ce am vrut eu. Ok, vorbim 3 minute despre ce vreți dumneavoastră. Aveți cuvântul. Despre ce vreau eu? Da. 3 minute, mă uit la ceas. Același lucru mi s-a întâmplat și la altă televiziune. Dar ok, nu-i nicio problemă. În St. George sau în alte emisiuni sunt extrem de relaxată. Și acum de ce nu sunteți relaxată? Nu, eu sunt foarte relaxată. Eu mă retrag în secunda 2, nu rămân ca să mă compromiteți, nu văd motivul și vă doresc succes și îmi cer scuze că aveți dreptate, naivă. Domnișoara Chircu. Chiar plec. Dar bine, plecați, nu-i niciun fel de problemă, nu-i niciun fel de dramă. O să... La unele case se salută.